Endless Legend 2 a fost dezvăluit. Amplitude Studios a anunțat Endless Legend 2, care va explora o lume oceanică numită Sayada. Trailerul sugerează o entitate divină care descrie planeta ca pe o închisoare, cu oceanele fiind lanțurile care o țin captivă. Jucătorii vor descoperi pericole antice și noi amenințări, iar miezul planetei ascunde secrete importante. Jocul va intra în acces anticipat în 2025, cu 4 facțiuni disponibile inițial și opțiunea de a testa jocul prin programul Insider. Fură cu stil în Monaco 2. Joacă-l în timpul Steam Next Fest. Monaco 2 oferă un demo exclusiv de 2 ore în timpul Steam Next Fest, invitându-te să experimentezi furturi epice alături de echipa ta. Poți alege dintre 8 personaje, fiecare cu abilități unice, și planifica fiecare mișcare folosind modul Blueprint. Dacă planul nu merge bine, improvizează și continuă să furi cu stil. Demo-ul va fi disponibil pe 20 februarie, iar lansarea completă este programată pentru sfârșitul anului. South of Midnight va fi lansat pe 8 aprilie. South of Midnight va fi lansat pe 8 aprilie 2025 pe Xbox Series XS, PC și Game Pass. Jocul permite jucătorilor să controleze o tânără pe nume Hazel care descoperă o lume magică întunecată. Hazel va folosi parcurs și abilități magice pentru a explora și a înfrunta inamicii în timp ce se luptă cu șefi inspirați din folclorul sudic. Jucătorii vor explora diverse biomi și vor descoperi povești tragice ale creaturilor. Assassin's Creed Shadows a dezvăluit specificațiile PC și caracteristici impresionante. Ubisoft a anunțat specificațiile pentru Assassin's Creed Shadows pe PC, incluzând tehnologii avansate precum Ray Tracing și HDR. Cerințele de PC pot fi consultate pe jocuri247.ro. CEO-ul Warner Bros. Games părăsește compania după eșecurile Multiversus și Suicide Squad. David Haddad, CEO-ul Warner Bros. Games, a anunțat că părăsește compania după lansări dezamăgitoare precum Multiversus și Suicide Squad Kill the Justice League. Haddad va rămâne pentru o tranziție lină, dar compania nu intenționează să vândă divizia de jocuri. Schimbarea conducerii este o prioritate pentru Warner Bros., care speră să redreseze direcția diviziei. Viitorul depinde de lansări importante precum Dune Awakening, care ar putea aduce un nou început. Test Drive Unlimited Solar Crown poate fi jucat gratuit pe Xbox până pe 27 ianuarie. Test Drive Unlimited Solar Crown oferă un weekend gratuit pentru jucătorii Xbox Series XS între 24 și 27 ianuarie 2025. Evenimentul permite explorarea insulelor Hong Kong și Ibiza cu o reducere de 40% pentru Standard Edition. Progresul se transferă în versiunea completă, iar sezonul 2 adaugă noi caracteristici, cum ar fi mașini noi și un centru social modernizat. Accesul la Ibiza necesită nivelul 12 și finalizarea unor misiuni. Doom The Dark Ages renunță la modul multiplayer. ID Software renunță la modul multiplayer în Doom The Dark Ages, axându-se pe campania single player. Producătorul executiv Marty Stratton spune că această alegere permite crearea unui joc mai mare și complex. Jocul va introduce secțiuni noi cu mecul Atlan și Dragonii, nemai având resurse pentru multiplayer. Lansarea este pe 15 mai pentru Xbox Series XS, PS5 și PC, cu DLC-uri post-lansare planificate. Ninja Gaiden 4 a fost anunțat, lansarea în toamna anului 2025. Ninja Gaiden 4 va fi lansat în toamna anului 2025 ca o colaborare între Team Ninja și Platinum Games. Jocul va fi disponibil pentru Xbox Series XS, PS5 și PC, inclus și pe Game Pass. Povestea se desfășoară într-un Tokyo devastat, iar protagonistul, Yakumo, se confruntă cu Ryu Hayabusa. Lupta rapidă caracteristică seriei va include noi tehnici și abilități. Dezvoltatorul Art of Rally s-a întors cu un nou joc off-road, Over the Hill. Fan Selector a anunțat un nou joc, Over the Hill, care aduce o abordare minimalistă a vieții de furgonetă off-road. Jocul oferă explorare nelimitată cu biomi diverse și un ciclu nelimitat zi și noapte. Jucătorii vor putea personaliza vehiculele pentru a înfrunta provocările. Dun Casu, fondatorul Fan Selector, spune că jocul reflectă experiențele sale din călătoriile prin America de Nord.